Ora 20, doamnelor, domnilor, bună seara, sunt Alex Lădescu și vă spun bine v-am găsit. Începe cel mai important jurnal de știri al zilei la B1 TV. Este prima zi de campanie electorală oficială pentru alegerile prezidențiale. Primele ore în care candidații au lipit afișe și au ieșit pe străzi. Au curs și acuzațiile privind umblat între PSD și AUR. S-ar negocia deja majorități în diverse consilii locale și județene din țară între cele două formațiuni, în ciuda declarațiilor de la centru care nu dau nicio șansă cooperării între PSD și AUR. Între timp, guvernul a fost astăzi sub asediul protestelor, silvicultori, angajați CFR, mineri, siderurgiști. Cu toții și-au cerut drepturile diminuate de noua lege a pensiilor. Dar ceva lipsește din peisaj, candidatul interzis. L-am găsit noi și l-am adus în fața dumneavoastră. În această seară, în studioul B1 TV, se află Diana Șoșoacă, președintele partidului SOS România. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, mulțumesc pentru invitația! Bine ați revenit, de fapt, ar trebui să spun. Mulțumesc! Dumneavoastră, văd că nu respectați condiția sistemului și candidatul interzis este la dumneavoastră permis. Da, mulțumim. De asemenea, în studio se află și jurnalistul B1 TV, Laura Chiriac, senior editor și realizator al emisiunii Newspass. Bună seara, mulțumesc! Bună seara, mulțumesc și eu! Începem cu dumneavoastră, doamna Șoșoacă, pentru că iată a început oficial această campanie electorală pentru alegerile prezidențiale. Avem însă o decizie CCR, una istorică a Curții Constituționale a României, prin care vi s-a interzis această candidatură pentru alegerile prezidențiale. Cum vă simțiți, în primul rând, având în vedere faptul că, iată, posibilii contracandidați au mers pe străzi, au lipit afișe și cum vedeți această decizie CCR? Păi, în primul rând, ei s-au dus să lipească afișe pentru că numai la asta se pricep. Mă simt președintele României, ceea ce am și fost de 4 ani de zile, pentru că noi nu am avut președinte și politica externă a României și politica internă a fost făcută exclusiv de Diana Iovanovici Șoșoacă. Aduceți-vă aminte când în anii anteriori din Parlament se anunța că agenda politică este făcută de Diana Șoșoacă din Parlamentul României. E, așa este făcută și acum. Decizia CCR este una istorică dintr-un punct de vedere negativ, pentru că este o adevărată lovitură de stat și asta vă spune un jurist. Și un jurist cu notorietate și cu foarte multe succese atât la nivel național cât și internațional. Și este o lovitură de stat, este o încălcare a principiului separației puterilor în stat. Pentru că CCR nu este putere judecătorească, este o instituție politică care este formată din judecători aleși politic. Gândiți-vă că, de sunt exemplu... Sunt numiți politic, nu sunt aleși politic. Sunt aleși politic de către Parlament, nu aleși politic de către... Numiți de către partide, mă rog, și e aleși un fel de alegere în Parlament cu un vot nominalizați, fake. De fapt, de partide. Sunt votați în Parlament, vă spun, dar se știu dinainte și jocurile sunt făcute dinainte. Nu sunt aleși de... popor, nu reprezintă suveranitatea poporului român. Gândiți-vă că toți cei de acolo au fost membri ai unor partide. Inclusiv doamna Laura Scântei, care este notar, a fost cu mine senator de Iași, dar din partea PNL-ului, și care a făcut o opinie separată. Chiar îi mulțumesc pe această cale pentru că a fost corectă pentru prima dată în viața ei politică și vă spun și de ce a fost corectă. Pentru că pentru toate aceste lucruri de care am fost acuzată de CCR, trecând peste atribuțiile pe care le avea, pentru că o judecată de acest gen putea fi făcută numai de instanța judecătorească, civilă, administrativă sau penală, doamna Laura Scântei știe că noi am mai avut un diferend în Parlamentul României, mai precis în 2021, când am fost sancționată de Senatul României, dânsa era atunci președinta Comisiei Juridice a Senatului și m-a acuzat de exact aceleași lucruri de care m-a acuzat Curtea Constituțională. M-a sancționat, am fost suspendată din atribuțiile de senator timp de 3 luni de zile. Ulterior, a fost pentru prima dată în istorie când s-a întâmplat așa lucrurile ceva. Lucrurile astea pot fi dovedite. Dar cum? Sunt hotărâri definitive ale Curții de Apel București și ale înaltei curți de casație și justiție. Și trebuie să vă mai cer încă o două secunde. Dovadă. Pentru că eu am atacat sancțiunea respectivă în instanță, tocmai pentru a nu exista un precedent de acest gen și a nu mai exista vreodată posibilitatea să fii judecat pe declarații și opinii politice, pentru că în conformitate cu articolul 72 din Constituția României, noi să avem imunitate parlamentară pentru declarații și opinii politice. Nu numai de la tribună, ci în orice situație, oamenii politici care sunt parlamentari sunt apărați de articolul 72 din Constituția României. Ori aici CCR-ul a venit și
a rejudecat pentru a doua oară un caz în care eu am fost judecată de Curtea de Apel București și în alta Curte de Casație și Justiție, care au anulat amândouă definitiv sancțiunea din Parlamentul României, din Senat, și în acest moment, deci unul la mână, și-a depășit atribuțiile încălcând separația puterilor în stat, am ajudecat a doua oară pentru aceleași fapte, ceea ce este de neconceput, da? Și este o lovitură de stat, pentru că CCR-ul nu are atribuții în a judeca comportamentul unor oameni. De fapt, ne-am întors în anul 1950, când exista poliție politică, iar oamenii care aveau curajul meu de a spune adevărul au fost închiși în închisorile comuniste. Urmează probabil să fiu aruncată și în închisoare și probabil că se va reitera experimentul Pitești. Bun, din păcate trăim în dictatură. Pentru că ați făcut niște acuzații, da, că CCR ar fi o instituție politizată cumva. Da, nu că e acuzație, este o realitate. Este o instituție politizată, e pseudo-judecătorească. Ea nu are dreptul să judece nicio persoană. Bun, dar aici ne trebuie și niște dovezi. Păi cum adică dovezi? Uitați-vă în lege ce scrie. Ei sunt numiți din punct de vedere politic fiecare de către un partid. Toți au fost propuși de partid și votați de partidele respective. Deci votați de parlamentari. De parlamentari, da? De parlamentari. Dar pe aranjamente politice există o negociere înainte ca ei să ajungă judecători la Curtea Constituțională. Se negociază la masa tratativelor de către partidele care fac propuneri, partidele de la putere, evident. Iar acolo marea majoritate a fost formată din cei patru care au fost propuși și votați de către PSD în Parlament, cu cel de la UDMR care a fost ulterior chemat de către UDMR și s-a făcut observație pentru că nu avea dreptul să facă așa ceva, vezi, doamne, nu avea aprobare de la UDMR. Mai mult dânsul am înțeles că ori a avut o problemă de sănătate, ori a trebuit să se eschiveze și a fost nevoie de intervenția salvării și a fost dus la spital. Nici acum nu se știe dacă a semnat sau nu decizia. Dar, având în vedere toate acțiunile pe care eu și echipa pe care o am, de fost judecători, actualmente avocați, atât de aici în România, cât și în afara granițelor țării, pentru că am două echipe reunite, sunt cei mai buni avocați la nivel inter și internațional, o să vedeți ce se va întâmpla ulterior și vom afla dacă acea decizie... pregătiți un plan. Este deja un plan, sunt deja făcute anumite lucruri, dar... Dar unde mai poate fi atacată decizia CCR? Și apoi să-i dăm cuvântul și colegii. Se poate, am găsit soluții, pot fi atacate deciziile CCR, suntem totuși juriști și acum să vedem cumva, dar nu vreau să mă pronunț până când nu se termină toate contestațiile împotriva partidului SOS România cu candidaturile din țară. Suntem singurul partid care a avut peste 129 de contestații. Nici o listă de la parlamentare nu a scăpat necontestată. Și la fond, la tribunal și la Curtea de Apel în apel. Da. Laura Chiriac, spune doamna Șoșoacă așadar că CCR-ul nu e totuși o instituție din această zonă a justiției, o putere judecătorească. Nu. Cum se văd lucrurile astea până la urmă în societatea civilă și ce spune legea până la urmă? Episodul ăla n-a rănit-o doar personal pe Diana Șoșoacă, e normal, a generat un bal al ipocriziei politicienilor și de stânga și de dreapta. Domnul Ciolacu i-a răspuns la telefon, a stat de vorbă, a promis. Domnul Cazanciuc a zis că modifică legea, că nu se vor mai face contestații la CCR, ci la înalta curte. Doamna Lasconi, care a luat apărarea doamnei Șoșoacă, domnul Ciucă, de asemenea. Sunt puțin, până și George Simion, va lua și George Simion apărarea. După care m-a aruncat la rechin. Haideți să ne întoarcem puțin. Ajungem imediat și la relația cu George. E lumea nerăbdătoare, pentru că sunteți, dacă nu mă șer, pentru prima oară la un post de televiziune după ce s-a întâmplat povestea asta. Ați mai fost. E lumea nerăbdătoare să știe părerea dumneavoastră despre una dintre consecințele pățaniei de la CCR e această istorisire a lui Gigi Becali din această săptămână, care a pus pe jar pe toată lumea aranjamentul Hrebenciuc, Becali, Simion. Hai să ne întoarcem puțin în actualitate. De când știți că exista înțelegerea asta? Da. De când? Păi, dacă ne urmăriți live-urile, știți foarte bine că o spun de câteva luni de zile. Știam acest lucru. Eu nu vreau să vorbesc despre domnul Becali. Domnul Becali a ieșit imediat să facă aceste destăinuiri.
După ce a dat în mine cu două zile înainte, eu am apărut ulterior de la Strasburg într-un live cu Luis Lazarus și i-am spus domnului Becali că ar fi bine să nu mă calce de bombeu, pe bombeu, pentru că am și eu ca avocat niște dosare foarte interesante, inclusiv în care este implicat dânsul, și nu cred că ar dori să fie expuse și procurorii să înceapă în sfârșit să-și facă treaba. Ați apărat vreodată pe cineva care a intentat procesul Gigi Becali? Am să mă opresc aici. Domnul Gigi Becali, a doua zi, a luat imediat atitudine. Nu cred că a venit de la dânsul, ci a fost spus. Haideți să vă spun ceva. Niciun miliardar din România nu și-a făcut miliardele pe bune. Întotdeauna a avut nevoie de sprijinul sistemului. Dacă și-am fost și eu avocat al unor miliardari, niciunul nu-ți va spune cum a făcut primul milion de euro. Dar ca avocat, dacă scormonești prin actele lor, îți dai seama. Acum, în general, când scormonești ca avocat, sunt faptele prescrise. Dar ulterior te gândești, domne, cum a putut să își mărească averea într-o țară în care peste 70% din populație este săracă, iar din ea 30% este sub pragul sărăciei. Foarte frumos, prin sistem. Sistemul, în momentul în care încep să fii bogat... Că trebuie să fac un apel pentru dovezi, prevăd normele CNA. Da, nicio problemă. Invit CNA-ul să vină la mine la arhivă și îi dau câte dosare dorește. Sarcina mea este să indicați dovezile. Eu înțeleg, da. Le indic. Dosarul numărul 15 din arhiva mea personală, îi invit frumos pe cei de la CNA să vină la arhivă și să verifice dosarul numărul 15. Cumva pe la începutul anilor 2000. Da? Ca să fie ok. Bun. Și acest sistem încearcă să îi șantajeze pe acești oameni. Există o presiune cumplită. De ce? Pentru că banii miliardarilor folosesc politicii românești. Cum banii din droguri, și am fost singura care la dumneavoastră, la B1 TV, cred că, nu știu dacă erați dumneavoastră sau colega dumneavoastră anul trecut când s-a discutat despre cazul cu drogurile, eu am avut o intervenție de vreo 10 minute, după care nici n-ați mai fost lăsați să spuneți prea multe. Pentru că nu prea e cu interdicție. Da, uneori se mai iar e. Iar la mine în emisiunea ați mai fost. Știu. Da, știu. Dar am ieșit și am spus lucruri pe care ulterior și o altă jurnalistă de la un alt post de televiziune le-a reiterat, cred că în urmă cu o lună sau două, la postul unde lucrează dânsa. Și a spus exact lucrurile pe care eu le-am afirmat pentru prima dată la dumneavoastră la B1 TV. Haideți să nu ne depărtăm de povestea. Nu ne depărtăm pentru că este o întreagă mafie. Mafia drogurilor, mafia de carne vie, mafia imobiliară, mafia omorurilor. Atenție! Aici este... De ce credeți că m-au îndepărtat de la prezidențiale? Pentru că știau... Ce este cel, cine poate să facă ordine în justiție și să ajute judecătorii și procurorii să fie lăsați în pace să lucreze? Dumneavoastră credeți că judecătorilor... Păi asta mi-a zis și domnul Ciolacu, că justiția funcționează bine. Zău, în ce privință? Și procurorii își fac treaba acum. Fiind șantajați de către ei, de către puterea PSD-istă, penelistă, udemeristă, useristă, auristă și așa mai din departe. Nu are nevoie de dovezi cu da, cei nicio problemă. Să se uite, vă rog frumos, la toate emisiunile și mai ales la ceea ce a spus domnul Rog, directorul de la SRI. Haideți să revenim puțin acum la să se uite ce ne au în dosarele care sunt la parchet și să vadă ce e acolo grup infracțional organizat pe care numai cu ajutorul președintelui pot să îl dezintegrez, pentru că el numește președinții. Nu i-ați răspuns colegii. Da, întrebare. Spuneți, care întrebare? George Simion ajutat de PSD, de câtă vreme știați că se coace în PSD un astfel de plan, dacă se coace? Da, George Simion este cu PSD-ul de când am intrat în Parlamentul României. Cine din PSD, doamna Șoșoacă? Păi, ia aduceți-vă aminte prima întâlnire a lui Simion după alegeri cu cine a fost? Cu Vasile Dâncu și cu... cum îl cheamă? Tudose? Parcă Tudose. Chiar dumneavoastră, jurnaliștii, ați arătat poze cu Simion întâlnindu-se cu Dâncu. Atunci, cu o zi înainte, m-a sunat și pe mine, Diana, hai la Dâncu. Și care Dâncu? Păi Dâncu de la PSD. Păi ce treabă am eu cu Dâncu de la PSD? Și care e planul ăsta? De ce îl susține deci, ca să intre Simion, în turul la 2? Ultima întâlnire, cu o săptămână înainte să mă dea pe mine afară din partidul de Tinichea, pe care eu i-l-am băgat în Parlament, dar e de Tinichea, de ce? A coclit. Păi, aurul, dacă nu e aur, e haur, e coclește, da? Deci nu e. Eu știu, bun. Dar
Eu sunt fost membru, deci am dreptul și mi-am adus aportul la intrarea acestor oameni în Parlamentul României. Bun, să revenim la partea cu blatul peste de aur. Deci, de atunci, cu o săptămână înainte să fiu dat afară, el s-a întâlnit cu mine, cu fostul meu soț și cu Berenghi la barul lui Berenghi, care e un pic mai colea, și mi-a spus așa, domnul Simion: tu trebuie să înțelegi că atitudinea ta nu e normală, ai o notorietate mai mare decât a mea, iar eu m-am sunt pregătit de când eram mic pentru a deveni președintele României. Zic, tu? Cine te-a pregătit? Zice, Diana, nu voi pregeta absolut nimic să ajung președintele României, pentru că pentru asta mă pregătesc de ani de zile. Bun. Bun, de atunci toate legăturile au fost între AUR și nu numai PSD. Păi și atunci? Sunt toți împreună, oameni buni. Lista aceea nu e nici unul din afara sistemului. Sunt numai cei acceptați de sistem. De ce nu l-au dat afară pe Călin Georgescu, care și el a fost acuzat de legionari și antisemitiști și are două dosare penale de antisemit? Dar domnul Călin Georgescu nu candidează din partea AUR la prezidenție. Nu, dar candidează independent. Cum și-a adunat el 200.000 de semnături, domnul Georgescu, care nici măcar n-a venit prin România și de 3 ani de zile a tăcut din guriță și îmi spunea mie în 2021 să tac din gură, pentru că pe el l-au amenințat că îi vor mori copii și mie o să-mi omoare copii. Deci e de o leașitate fantastică. Plus că este fostul director din al compartimentului de implementare agendei 2020, inclusiv de pe vremea lui Năstase. Despre ce vorbim? Bun. Dovezi pentru întâlnirea cu AUR, cu George Simion, de care vorbeați atunci, în 2020. Presă. Cu de ce există? Cum să nu? Revenind acum, pentru că spuneți așa, că există acest blat între PSD și AUR. Dar dintotdeauna au fost blaturi. O întrebare acum, dacă există blatul și spuneți că Simion era pregătit să intre președinte, nu înțelegem o chestiune. Nu, i s-a promis să intre în turul 2. Ciolacu are nevoie de, iertați-mă, și pe Simion, acum unde îl pune? Două secunde, nu e vorba de reiterarea 2020, pentru că niciodată Simion nu va putea fi comparat cu Vadim Tudor, bun, din toate punctele de vedere. Dar ei vor să folosească altceva. L-au vrut pe Simion, îmi cer scuze față de doamna respectivă, dar vă spun cum au gândit ei, pe post de Dăncilă cu Iohannis. Pentru că doamna Dăncilă este o doamnă, dar nu era de politică. E o doamnă liniștită, la locul ei i-au făcut... A fost barcele, premierul României, a fost premier, președintele PSD. Da, ei se făceau discursurile special greșite ca să pară stupidă și așa mai departe. Deci, PSD-ul își ucide proprii oameni, se folosește, ucide în simbolistic, da? Politic, da? Și personal, individual. Și au nevoie de un iepuraș. Păi cu cine să se întâlnească Ciolacu cu Ciucă? Nu se poate, pentru că amândoi au și ei fiecare câte o parte. Ciucă are NATO și o parte din Israel și SUA. Ciolacu are și el o parte din NATO, Israel, SUA și UE. Amândoi au și UE. Ursula von der Leyen. Din nou ne trebuie pentru dovezi. Că și acolo sunt împărțiți. Păi, dar vă spun eu că Europa, eu nu am nevoie să dau dovezi. Eu am art. 72 Constituția României. Eu știu, pe mine mă obligă legea. Treaba dumneavoastră, întrebați cât vreți, eu vă spun, m-ați întrebat ca europarlamentar, ca fost senator, vă spun că eu am acces la anumite informații și vă spun că aceste lucruri se întâmplă. Deci totul în România, din cauza resurselor României, din cauza bazelor militare NATO și ale Statelor Unite ale Americii în România, din cauza războiului cu Ucraina, din cauza războiului Israelului cu Palestina. Aveți și eu am de să răspuns, că nu pot să las oamenii fără să înțeleagă ce se întâmplă. De ce a fost nevoie de Gigi Becali în momentul ăsta? Că la locale nici n-au avut candidat la Parlament la București. AUR a fost... A avut. Dar cine? Știți cum îl cheamă? Mihai Enache, mi se pare. Nu prea mai ține minte cum îl cheamă, că a fost foarte șters. Ce va face Gigi Becali acum pentru George Simion, în afară discuțiile cu Hrebenciuc și... Ceea ce îi se comandă. Cine îi comandă? În ce sens? Sistemul. Altfel își pierde ce are. Toți oamenii cu bani sunt șantajați de către sistem. Absolut toți. Este regulă. Sistemul acesta nu mai este românesc. Serviciile secrete nu mai aparțin României și vă spun din Parlamentul României de 4 ani. Acum v-am spus-o și de la Strasburg și de la Bruxelles. Nu s-a schimbat nimic, din contră, e din ce în ce mai rău și vom fi băgați în niște chestiuni atât de grave și, din păcate, copiii noștri sunt victime. Iar eu nu vreau ca propriul meu copil și copiii acestei națiuni să fie ca
carnea de tun a intereselor PSD-ului, PNL-ului, USR-ului, DMR-ului, Aura, USA, Israel, da. UE și așa mai departe. Mai avem teme multe, doamna Șoșoacă, așa că o să vă rog răspunsuri pe atunci îmi puneți teme din astea. Deci hai să facem un live de 24 de ore, bun, domne, să elucidăm toate problemele. Candidatura la Senat. Am văzut acum că odată ce CCR-ul va interzis să candidați ca președinte, este permis totul să candidați la Senat. Este dar întrebarea este, o secundă doar, vă doriți dumneavoastră să candidați la Senat? Pentru că până la urmă sunteți europarlamentar, venitul unui europarlamentar depășește 7800 de euro pe lună, din ce am văzut. De ce ar lăsa cineva Parlamentul European de ce mi-aș fi lăsat profesia mea de avocat, unde câștigam peste 10.000 de euro pe lună, ca să ajung senator la 2.000 de euro pe lună? Dumneavoastră judecați după chipul și asemănarea celorlalți politicieni. Eu nu sunt politician. Eu sunt om politic. Deci am lăsat în Parlament absolut tot ce am avut pentru această națiune și acest popor și această țară. Pentru că această țară trebuie să rămână în picioare, nu să fie distrusă de un CCR și de toate puterile acestea politice care de 34 de ani... Da. Iertați-mă, uitați-vă și voi ca presă! Cum e posibil să ajunge să spuneți că numai B1 TV mai are curajul să mai invite un om să vorbească? Păi nu ne ajungem în anul 1950, ne ajungem în anii 80, în anii 70, când totul era interzis. Da. La ce au murit oamenii în decembrie 89? Speranță. Miroase a decembrie, domnule! Și cine miroase a decembrie! Șoșoacă, nu știu, eu atâta vă spun, s-ar putea să fie sub un alt mod. Dar miroase rău a decembrie. Bun, haideți să vedem puțin pe sondajele electorale de această acum, dată. Hai. Doamna Șoșoacă, vreau opinia dumneavoastră pe sondajele electorale. O să se afișe care în acest sondaje? Moment. Este un sondaj realizat de către Sociopol, da, pe capitală de această dată, pentru alegerile prezidențiale. Marcel Ciolacu este cotat cu 25%, Lasconi cu 20%, Mircea Joană cu 15%, Nicolae Ciucă 14%, Simion 10%. Cum vedeți dumneavoastră acest sondaj? Doar o secundă înainte să dau și câteva date tehnice, pentru că ne obligă legea. Un sondaj realizat în perioada 16-22 noiembrie pe un eșantion de 1000 de persoane, marja de eroare plus minus 3,2%, datele au fost colectate prin metoda interviurilor telefonice. Cine intră așadar în turul 2? Spuneți-ne. Și dacă sunt reale acestea? Dacă vor mai exista alegeri. Păi cum adică să nu există? Foarte frumos. Adică? E tic-tac. Dar cu candidatura mea la Senat este șahmat. Și vă spun și de ce. Deci eu am drept, nu am dreptul să candidez la președinție, dar am dreptul la Senat. Matematic, eu pot deveni președintele Senatului României. Dacă aveți susținere. Matematic, eu pot deveni președintele Senatului României. În momentul în care devii președintele Senatului României, ești al doilea om în stat. Se întâmplă ceva cu președintele. Se îmbolnăvește, este suspendat, ce știu eu. Cine devine președinte interimar? Ajută Ciolacu să deveniți președintele Senatului. Ciolacu nu este care să ajute pe el însuși. Este, nici nu mai ajunge nimic. Zic liberalii că ia voturi de la el. Va fi măcelărit de propriu partid, cum vor fi măcelăriți toți. Nici nu știți cum vor fi aceste alegeri. Nu s-a întâmplat niciodată ceea ce se întâmplă și se va întâmpla în aceste alegeri. Adică? Pentru că nimeni nu știe ce înseamnă naționalismul românesc format din 70%. Sondajele acelea sunt făcături. Sondajele acelea sunt pe bani. Aici din nou acuzații. Mie mi s-au cerut 30.000 de euro ca să mă treacă cu 30%. Asta n-am să spun cine. Da? Bun. Doi la mână. Ei, dacă o să vă uitați ce scriu acolo la descrierea sondajului, spun din cei care au vrut să răspundă. Dar o mare parte din ei n-au vrut să răspundă. De ce? Pentru că este mulțimea tăcută a naționaliștilor care n-a votat niciodată și singurul om care a mișcat acest spectru este Diana Iovanovici Șoșoacă. De-aia s-au speriat. Credeți? Singurii care fac sondaje reale sunt cei de la SRI. Rugați-l pe domnul Rog să vă dea, că tot îl cheamă Rog. Să ne dea sondaj, domnul Rog, vă rog să ne dați sondajul. Dar nu știam că SRI face sondaj. Lunar! Credeți în teoria sociologilor că se duc votanții dumneavoastră la Simion? Niciodată. Sociologii habar n-au ce vorbesc. Păi, dar în primul rând, unul dintre ei ar trebui să se ducă la pușcărie și unde pentru cum atunci? A pipăit cu minorele. Deci, unde se duc atunci? Nu se duc. Oamenii noștri, șoșocarii, naționaliștii, ba da, și deja există o mișcare imensă, revoluționară, vom merge cu toții, dacă nu voi reuși să fiu pe listă, atenție, că încă mai e tic-tac, ne vom desena cu toții pătrățelul, scriem Diana Iovanovici Șoșoacă președinte, punem ștampilă. Și cui servește această anulare? Vă spun eu cui. Cui? La un anumit număr de voturi se anulează alegerile prezidențiale. Acum, pe dumneavoastră, diaspora v-a ajutat să intrați în Parlamentul nu European? Nu numai diaspora, și oamenii de aici.
Din diaspora au fost, ia uitați-vă câte voturi au fost. În primul rând am avut 2 milioane de voturi anulate. Când am primit bătaia de la jandarmi, eu am găsit voturile noastre. Acolo au fost duse voturile anulate ale SOS România. Eu m-am dus, i-am prins, iar seara, pentru că acolo e un restaurant, iar în spate este un cuptor unde se făcea pizza, acei sași cu voturi au fost arși. Este plângere penală depusă la parchet. Au dispărut 10.000 de voturi în București la alegerile locale, Diana Șoșoacă. Cum se fură voturile? Foarte frumos. Sunt mai multe metode. În primul rând, da, le-am spus tuturor, băi, păziți voturile de când pleacă, până când ajung la bec, da? Sau la pej. Deci pe drum se aruncă saci. Pe drum se aruncă saci, acest lucru... Și nu găsește nimeni dacă este aruncă. Acest lucru, aduceți-vă aminte, l-a găsit și Vadim Tudor la o groapă de gunoi, voturile lui aruncate la groapa de gunoi, pentru că în 2000 Corneliu Vadim Tudor a ieșit președintele României cu 54%. Păi și dacă aruncă în București saci pe marginea drumului, nu-i găsește nimeni? Nu sunt pe marginea drumului, sunt în anumite gropi care sunt, aparțin tot ale... PSD-ului, PNL-ului și așa mai departe. Mai mult, există inclusiv la nivelul unor bejuri posibilitatea să se subtilizeze sau se înlocuiesc sacii. Atenție! În birourile electorale județene se înlocuiesc sacii? Peste tot. Da. Unde cineva are curajul să o facă. Depinde de câți bani primește sau de cât de câte schelete au undulat. Aici sunt niște acuzații la adresa județene și atunci din nou asta trebuie să le probați. O să le probăm în instanță, au curaj? Bun. Haideți acum totuși cu sondajele acestea. Cine intră în turul 2? Asta dacă se organizează alegerile. Încă nu este hotărât de afară. Bun. Pentru cine ați votat dumneavoastră în turul al doilea? Pentru mine. Și la fel Pătrățelu. Pătrățelu Diana Iovanovici-Șoșoacă. Da, la parlamentare cât faceți? Mă uit acum din nou pe același sondaj Sociopol. Păi dacă o să rog pe colegii mei doar o secundă să ne arate cartonul. Mă iertați, PSD 30%, USR 26%, PNL 14%, AUR 11%, REPER 8% și SOS România 5%. Cabureală, da. Sunt unii care ne dau cu 8,7, alții care ne dau cu 12, alții care ne dau cu 15. Avem și metodologia din nou pe ecran. Da, lăsați-le cu metodologia, că este o minciună tot ce fac ei. Eu sunt sătulă. A spus-o și Cosmin Gușă, nu vă mai uitați la sondaje și nu vă mai uitați la televiziunile care manipulează. Deci spuneți că faceți mai mult de 5%. Da, în primul rând gândiți-vă că dacă la europarlamentare am avut peste 30%, eu am avut procesele verbale pozate, deci eu de acolo îmi știu scorul. Dumneavoastră credeți că oprești pe cineva pentru un 5% sau 3% pe care îl faci din programul Dominion al STS-ului? Niciodată. Așa că la BEC se numără ce scrie în procesele verbale. Da, care sunt schimbate. Eu am procesele verbale din secții, iar ei la BEC au ajuns cu alte procese verbale. Parchetul are aceste date. Să-și facă treaba. Bun, hai să ne uităm puțin spre deci avem viitor. Cel puțin 30%, exact cum are și AFD-ul, cum are și FPO-ul, pentru că este o mișcare naționalistă în crescendo la nivel european. Cel puțin 30% în realitate, cel puțin. Așa cum arată datele în acest moment, aceste sondaje care arată ele. PSD-ul care a omorât România, care le-a scăzut efectiv pensionarilor pensiile, care menține pensiile speciale, care împreună cu PNL... Pensiile. Ce a crescut? Un leu? Păi nu să trăiască el cu un leu. Nu e doar un leu, sunt 8 din 10, 8 din 10 așa? Pensionari care au pensii mai mari. Cu ce? Cu 10 lei? Odată cu luna septembrie. Păi să trăiască el cu 10 lei în plus. Nu e rușine? Creșterea medie nu e de 10 lei. Vai de mine. Vă rog frumos. Lăsați Ministerul Muncii, că acolo este o incompetentă care nu știe, nu are... Doamna ministru din nou, doamna Șoșoacă din nou, atenție la jignire. Nu este ce? Incompetență? Este o afirmație pe care o fac pentru că am o, nu e adevărat. Este o observație pertinentă raportată la pregătirea unui om într-o funcție pe care haideți nu să ne uităm o puțin, merită. Să privim puțin după alegeri. Da. Bun, trec alegerile, vin alegerile. Nu cred că trec așa cum arată datele, pare că va fi destul de greu să se formeze un guvern, în sensul în care analiștii politici vorbesc chiar de un risc că nu s-ar forma un guvern după alegeri, nu s-ar întruni această majoritate. Dacă veți intra în parlament, cu cine ați putea face dumneavoastră coaliție, de exemplu? Pentru că dacă veți face cu un partid, ne-am uitat
votați la Partidul Social Democrat. Cei de la PSD spun că nu vor face cu AUR, în ciuda blatului pe care l-ați acuzat dumneavoastră. Că... AUR spune de asemenea că nu va face cu... Ați urmărit, și doamna Laura, ați urmărit să vedeți membrii AUR băgați în agențiile de înconcertate? Ne-a scăpat. Vă rog să nu mă vă mai scape. Să vedeți acolo cât sunt băgați de PSD de peste un an, doi. Uh-huh. Da? Vă dau eu. Bun, SOS România ar face cu cineva în Parlament, o coaliție? Cu cine să facem? Nu știu, vă întreb. Să știți că eu, slavă Domnului, am fost unica opoziție din Parlamentul României. Nimeni nu mă întrece la capitolul opoziție. Și credeți-mă, cu cât mai mulți oameni, cu atât mai multă opoziție. Știu să fac o opoziție atât de bună, încât s-ar putea să se roage de mine să trec la guvernare. Deci vreți să deveniți liderul opoziției. Am cel mai bun, oricum sunt. Sunt liderul opoziției și în Parlamentul European. Uitați-vă ce scrie Politico. Da? Unde alții plătesc 40.000 de euro ca să apară într-un articol. Politico scrie despre decizia curții. Nu. Am peste 10 articole scrise în Politico despre mine. La fel, șefa opoziției din Parlamentul European. Așa mă numesc și cei de la Patrioții, așa mă numesc și cei de la SN. Noi n-am văzut. Votați împotriva rezoluțiilor pentru ajutorarea Ucrainei în Parlamentul Normal, European. Ce să mai caute? Să se ajute, să-i ajute America. Să se ajute America pentru că America deține acolo monopol pe tot ce are Ucraina. Să se ducă în Statele Unite ale Americii, să-și dea toate hainele de pe ei, că la ei Congresul nu mai votează să fie ajutați ucrainenii. Ce treabă am eu cu Ucraina? Cât m-a ajutat Rusie, pe mine? Știți cât s-a vorbit în această săptămână despre amestecul Rusiei în România. A venit domnul Ciucă, a zis domnul Ciolacu vrea că sunt 13 baze militare ale Statelor Unite ale Americii și ale NATO în România. Unde e micțiunea rusă? În capul cui? Așa mai mințim oamenii? Domnul Ciucă zice că dacă intră domnul Simion în turul 2 cu ajutorul PSD-ului, Ciolacu face jocul Rusiei. Păi Simion s-a dus în Israel. Simion nu e pro-rus. Păi dar cine e pro-rus în țara asta? E vreunul pro-rus? Păi despre dumneavoastră se spune că sunt pro-rusă și mergeți la ambasada Rusiei. Bun, puteți să demonstrați? Da, merg și săptămâna viitoare mă duc din nou la ambasada Rusiei la o recepție. Bravo mie că mă duc! Deci ați fost invitată și de nou la ambasador, că știu că aveați o relație foarte bună cu vechiul ambasador. Când a fost investit. De ce să nu mă duc? Am anunțat SRI, am anunțat SIE, am anunțat Parlamentul. Îi sunați? Alo, SRI? Nu, scriu mail. Vă anunț că în data de le trimis și invitația ca să știe și le și spun. Mă duc însoțită de... De data asta mă duc însoțită de Andrei Gușă. Dar am voie să mă duc însoțită de unde cei mai buni oameni din partidul SOS România. Nu însoțitorii interesează, ci calitatea dumneavoastră oficială de europarlamentar. Europarlamentar care va merge la ambasada Rusiei și mi se datorează de 3 ori oprirea României de a intra în război, pentru că asta trebuia să facă guvernul PSD, PNL, UDMR, AUR, USR. Sunt bani rusești în campania din România, doamna Șoșoacă? Păi de unde să știu? Eu nici măcar bani românești nu am. Bun. Care e relația dumneavoastră acum cu George Simion, Marcel Ciolacu, Nicolae Ciucă și Mircea Geamă? Am văzut că ea și telefonat. Iertați-mă, dar eu sunt o femeie singură de un an de zile. Nu am nicio relație cu nici un bărbat. Nu o relație în acest sens, doamna Șoșoacă. În niciun sens. Relația dintre mine și acești impostori ai politicii românești. I-ați mai sunat? V-au mai sunat? Nu, că nu mă sună. Nu mă sună. Dar dumneavoastră i-ați sunat. Eu sun, dar cum să nu reușesc? Și mai sunați? Când ați vorbit ultima dată cu premierul? Când am fost în live. Adică? Ultima dată cu premierul. Când a fost? Nu știu, acum o săptămână? Nu, săptămâna, nu mai știu când. La Strasburg, acum două săptămâni, nu? Am văzut, ok, atunci. Răspuns civilizat. Atunci, da, mi-a răspuns civilizat, da. În general răspunde civilizat, doar când se enervează în Parlament, mă face mincinoasă ordinară. Atâta știe, atâta poate. Probabil că a rămas doar gaura de la covric. Vă dorește, vă e dor de scandalul ăla din Parlament? Mine? Nu, Parlamentul românesc vă lipsește, asta vreau să spun. Nu lipsește, pentru că acolo sunt numai grobieni. Acolo sunt oameni cu IQ foarte jos. Doamna Șoșoacă, din nou jigniri la adresa parlamentarilor români. Nu, doamne, sunt constatări. Jigniri e când îl faci pe unul prost. Eu când spun că IQ-ul este foarte scăzut, nu înseamnă că sunt proști, înseamnă că nu au capacitatea de a-și exercita funcția din acest punct de vedere. Bun, v-a colega mea dacă vă lipsește Parlamentul. Nu lipsește, pentru că în Parlamentul României, să știți că nu erau scandalurile provocate de ei.
În Parlamentul European, erau provocate de ei pentru că nu respectau dreptul la liberă exprimare și opinie, ar 30 Constituția României și ar 9 și 10 din CEDO. Dar în Parlamentul European au chemat 8 ușieri să vă dea afară. Au chemat 10, nu 8, și mă bucur din suflet și i-a deranjat enorm de mult icoana respectivă și așa o să o fac de fiecare dată când va trebui să o fac, însă la Parlamentul European politica nu se face în sala de plen. Se face pe culoar, la ambasade și slavă Domnului că nu există zi din viața mea în care să nu am cel puțin o întâlnire cu un ambasador acreditat la Comisia Europeană. Ambasador rus, ambasadori din... Nu, ambasadorii ruși nu sunt acreditați, nu pot, vedeți că nu știți, pentru că este suspendată delegația cu Rusia. Există așa ceva, că n-au cum, pentru că acolo sunt 27 de servicii secrete, cred că este și al Rusiei, pentru că acolo sunt toate serviciile secrete din lumea asta. Nu știu dacă știți, dar Uniunea Europeană are propriul serviciu secret, da? Este cel de-al 28-lea care stă în clădirea respectivă și ulterior celelalte servicii secrete ale celelalte state. Dar m-am văzut cu ambasadorul se numește prim-ministru, al Chinei, al Palestinei, Venezuelei. Sunt invitată la dineuri la acest ambasador. Haideți să revenim. Mă voi vedea și cu cel al Libanului și cu cel al Iranului. Mă voi vedea cu absolut toți ambasadorii posibili și imposibili. Bun, câte zile pe săptămână stați la Strasburg acum? 4 zile. La Strasbourg se stă de luni până joi, că am atunci văzut că este plen. În unele live-uri erați destul de afectată de faptul că vă, cumva există această distanță între ce faceți acolo și familia dumneavoastră care a rămas acasă. Este normal să fie afectat pentru că este foarte greu. Am totuși o fetiță de 12 ani și încerc pe cât posibil să suplinez. Se pare că are aceea soartă pe care am avut-o și eu, pentru că mama, medic fiind, făcea naveta, nu era o navetă de 2000 de kilometri, era o navetă de câteva sute de kilometri. Pe mama o vedeam sâmbătă, eu am trăit cu cheia la gât, venea din când în când bunica, venea străbunica, ulterior când s-au îmbolnăvit a fost mai greu, așa că eu de la 7 ani, să știți că am știut să-mi fac și mâncare și curățenie, mi-am făcut lecțiile singură, n-am avut nicio problemă. Dar da, este și băiatul meu, sunt prietene și unchiul meu care ne ajută foarte mult. Deci, dar îmi este dor de copiii mei și mi-e dor de România. Deci să zici că vreau sunt să în ne avion, puțin. Simt când sunt deasupra României. Simțiți. Bun. Da. Vine și o decizie a unui tribunal din Rusia, pentru că dumneavoastră sunteți de profesie avocat. Da. Ați fost senator. Nu urmăresc deciziile din Rusia. Vreți nu știu să candidați din nou la Senat. Bun. A venit o decizie a unui tribunal din Rusia care a condamnat în lipsă un jurnalist al hotnews.ro pentru faptul că a intrat cu trupele ucrainene să realizeze un material, un reportaj. Nu pot să mă Cum pronunț, vedeți dumneavoastră nu această pot decizie? Să mă pronunț ca avocat, niciodată nu ai dreptul să te pronunți fără ca să vezi dosarul. Ca europarlamentar. Nu pot să mă pronunț pe așa ceva, eu nu sunt manipulatoare și nici nu vreau să prostesc opinia publică, doar pentru că unii au boală pe Rusia. Nu vă supărați, dar Politico i-a acuzat pe cei din România că au acționat într-o manieră putinistă prin decizia CCR. Deci, de ceea ce este acuzată Rusia, până la urmă a făcut dovadă atât România cât Uniunea Europeană și sunt cei care sunt, au implementat dictatura în România și în Uniunea Europeană. Bun, dar nu vi se pare totuși că este un jurnalist care a mers să-și facă datoria? Nu știu, și... poate jurnalistul ăla nu a respectat legile din țara respectivă. Când te duci într-o țară, respectă legea. Bun. Programul de guvernare al SOS România, când o să-l vedem? Sau... Dar a fost prezentat, cum să nu? A fost prezentat. A fost prezentat și o să-l vedeți de săptămâna viitoare când voi face o conferință de presă. Cea mai mare parte din programul de guvernare a fost copiat de către domnul Ciolacu și de către domnul Simion. E foarte bine că se inspiră, da, pe industrializarea țării. Vreau să-l întreb pe domnul Ciolacu, care a fost prim-ministru României timp de 2 ani și vrea industrializarea țării. Asta e o chestie care ține nu de președinte, ci de prim-ministru. De ce nu ne-a demonstrat că poate să facă industrializarea țării, să o înceapă, ca să poată să fie votat pentru ceva ce a făcut, nu pentru ceva ce n-a făcut și fură idei de la Șoșoacă. Da, luăm acum o scurtă pauză de publicitate, doamna Șoșoacă, și revenim în doar câteva minute cu Diana Șoșoacă și Laura Chiriac, senior editor B1 TV. Revenim așadar, discutăm despre multe alte probleme din actualitatea publică.
Din nou în direct aici în platou cu Diana Șoșoacă și cu Laura Chiriac, jurnalist de UNTV. Laura, despre efectul Diana Șoșoacă al acestor alegeri, nu mai candidează la prezidențiale, dar o urmă a rămas în urmă, dacă putem spune așa. A rămas în primul rând reacția celor care nu împărtășesc deloc ideile, convingerile și declarațiile doamnei Șoșoacă, dar deloc, și care după decizia CCR au spus nu e în regulă. Niciodată un om n-a mai fost înlăturat de la cursa prezidențială pe baza declarațiilor lui. Deci ce se întâmplă acum e fără precedent. Eu cred că chestiunea asta i-a atras Dianei Șoșoacă un capital de simpatie, că era războinică, se lupta cu toată lumea, limbă, cum să spun, ascuțită, își asumă ce face, zice că nu se teme de nimeni, în fine, declarații mai mult sau mai puțin provocatoare. Dar doamna Șoșoacă, am auzit oameni, chiar colegi din presă, care spuneau poate că Diana Șoșoacă e ea mai expansivă, mai provocatoare, dar parcă nu e extremismul întruchipat Diana Șoșoacă. Am auzit nenumărați analiști, oameni care nu vă plac neapărat, nu vă simpatizează, dar care și-au făcut părerea asta despre dumneavoastră după aceea, după părerea, după opinia CCR. Însă, dumneavoastră v-ați înscris într-o cursă, citeam în decembrie anul trecut articole în Le Figaro despre Diana Șoșoacă și am vorbit despre ele la televizor. Sunt și acum. A scris două pagini în Le Figaro. Cu toate fațetele ei. N-aveau cuvinte de laudă față de atitudinea ei publică, dar vorbeau despre destinația Cotroceni, adică o plasau într-un cadru de candidat redutabil, candidat despre care se vorbește. Acum, povestea asta a extremismului, vedeți, luările noastre de poziție, în maniera dumneavoastră proprie, le-au dat apă la moară. Foarte bine. Acestor candidați mainstream care au început să ne amenințe cu extremism, vine extremismul și așa mai departe, în condiție în care pe noi nu ne-ați convins că sunteți extremistă 100%. Păi și atunci de ce v-au speriat? Păi, atât de ușor de influențabil sunteți ca presă? Vedeți că discursul lor public s-a hrănit din provocarea dumneavoastră. De 34 de ani votați oameni care vă mint frumos. Și care au creat un sistem, un grup infracțional organizat, care lucrează, peste 100 de plângeri penale depuse de mine și de colegii mei avocați. Dar știți cazul Câțu când i-au ridicat imunitatea parlamentară? Nu e pe un dosar pe care s-a autosesizat parchetul. E unul dintre dosarele făcut de mine cu colegul meu, Gheorghe Gabriel Căcescu de la Iași. Noi am reușit să-i ridicăm imunitatea domnului Câțu. Pardon, nu v-a spus nimeni lucrul ăsta. Și am fost extrem și am spus-o și în Senat. Domnule Câțu, îl mai știe cineva ceva de el? Da, candidează la Galați din partea. Da, normal. Toți ăștia cu infracțiuni în guvern. Haideți să vorbim despre candidații la prezidențiale. Doamna, și facă din nou cu infracțiuni dovezile. Da, sunt infractori, cum să nu? Păi, dar cine a furat banii de pe vaccin? Doamna Șoșoacă. Despre personalitățile relevante. Astea, care personalități? Păi, avem de votat între niște candidați. Nu, domne, nu-i votați. Nu puteți să alegeți ceea ce vă dă sistemul. Trebuie să existe o revoltă a poporului pentru prima dată în 34 de ani. Pentru că puterea dictatorială nu s-a schimbat. De fapt, s-a augmentat în acești 34 de ani. Mă faceți pe mine extremistă? Păi știți ce înseamnă extremist? Să omor oameni. Eu am salvat oameni din spitale. Cine a omorât? Cine a omorât 65.000 de români și a aruncat în saci negri de plastic? Uităm? Uităm cum am fost ținuți în casă? Voi ați fost ținuți în casă, că eu am refuzat să mă supun unui ordin dictatorial. Da? Deci, acești criminali... Era o pandemie la nivel mondial. Nu atunci. E nicio pandemie, e o pandemie, nu e nicio pandemie. Bun, virusul nu a existat, lăsați-mă am cu înțeles. Deci nu pune șoșocarii... Deci da? nu regretați declarațiile astea. Niciun moment! Eu sunt un om asumat, responsabil. Dar, din punct de vedere juridic, ar 72 Constituție, nu poți să sancționezi penal, administrativ, civil, un parlamentar pentru declarații și opinii politice. Nu vă supărați! La fel și un europarlamentar. Mă întorc totuși la discuțiile dumneavoastră, pentru că nu vreți să ne spuneți nici cu ei ați dat voturile. Dar nu-i dau voturile, v-am spus, un fac pătrățel. Ne-ați lăsat bomba asta că facem pătrățelul și punem ștampila. Nu așa, că dar la dumneavoastră a venit vreodată cineva de la un partid mare.
nu știu care, PSD, că tot vorbește lumea, așa, să vă propună vreun troc, vreun schimb, vreun plat? Da. Cine, doamne? Domnul Marcel Ciolacu. Care a fost obiectul înțelegerii? Mi-a spus că trebuie să mă dau în spate, să nu mai fiu atât de dură. Când asta? Deci ce zice domnul George Simion? Acum, anul trecut. Anul trecut. În ce context? Că a zis că dacă eu nu vreau, atunci va avea înțelegerea cu Simion. Marcel Ciolacu. Și am spus, nu-ți e rușine, cum îți permis să-mi cer tu mie să renunț la lupta pentru eliberarea României? Înseamnă că v-a propus dumneavoastră o înțelegere, dacă a zis în schimb, dacă nu vrei... Da, în schimb, dacă nu... Și care era înțelegerea? Ce v-a propus? Să renunț să mai lupt în felul ăsta și să o las mai moale. Dovadă pentru această... Ce discutați în ultimul minut? Ce discutați cu ambasadorul rus? Ce vorbesc? Ce toată lumea acolo, că sunt toți securiști acolo și aud. Despre pace, despre faptul că românii nu sunt de acord cu această putere. Și despre cazul jurnalistului nu veți discuta? Care jurnalist? Celul de care vă vorbim. Dați-mi hotărârea. Nu, pentru că atâta timp cât eu n-am o hotărâre, n-am de ce să... Dar sunteți avocat, nu apărați oamenii. Mi-a cerut mie un român până la urmă. Care român? Un român care ce? Care a dat într-o româncă? Dumnezeu nu doarme. Nu știu despre ce româncă vorbiți. Nu? Cine e hot news-ul? Cât a dat în mine și a mințit? Câți bani a primit respectivul jurnalist să intre pe teritoriul Ucrainei, Rusiei? Ce a căutat în Ucraina? De ce? Eu vreau să-l întreb și el pe mine, m-au acuzat. Sunt atâția jurnaliști străini care merg în Ucraina. Cum a intrat? Și pentru ce a fost condamnat? Ca să facă un reportaj, să-și facă meseria. A cerut acreditările respective? Bun, nu mai avem timp, doamna Șoșoacă, multe întrebări. Haide să vedem cum a intrat. Pentru că vine publicitatea și de la ora 20. Bun, Diana Șoșoacă, mulțumesc tare mult pentru participare. Laura Chiriac, jurnalist B1 TV, mulțumesc tare mult. Acum, final de oră, însă rămâneți pe B1 TV. De la fix urmează emisiunea Actualitatea. O seară frumoasă!